Fiți atenți. Deci dacă mergeți pe site-ul ăsta, o să puteți să puneți aici un fișier și după ce puneți fișierul, o să aveți opțiunea asta să dați convert. Și înainte să apăsați pe convert, puteți aici să alegeți din toate opțiunile astea. Dacă vreți să schimbați, de exemplu, din JPG până G sau, nu știu, din... sau poate vreți să schimbați, nu știu, uite, avem aici o imagine. Uite, avem aici image, document, ebook. Deci sunt o grămadă de chestii, vector, dacă lucrați cu chestia asta, pentru font. Și aici tot felul de extensii de fișiere. Uitați-vă câte sunt. Și nu vă trebuie login, sunt mai mult de 300 de formate suportate, aveți o grămadă de opțiuni și dacă sunteți pe partea asta de info, aveți aici OCR-ul, API și etc.